Salut! Mă numesc Moroșanu Adrian, iar de astăzi vom începe o serie de clipuri foarte educative în zona spiritualitate, ezoterism. Vom vorbi despre evoluție spirituală, despre bioenergie, despre reîncarnări, despre planul astral și despre multe alte informații pe care știu că le căutați. Toate astea în cadrul proiectului pe care l-am inițiat, Iluminarea Potențialului. O să vedeți pe parcurs, abonați-vă la canal și o să discutăm mai pendelete mai încolo. Acum vreau să începem cu cele 12 dimensiuni. Am întâlnit foarte mulți oameni care nu au habar de aceste 12 dimensiuni, dar ei știu despre reîncarnări și mă întreb, ok, și cum se produc acele reîncarnări dacă tu nu știi despre cele 12 dimensiuni? Sau dacă nu ești conștient că ești o ființă multidimensională, cum îți dai seama despre aceste aspecte? Mă rog, o să discutăm mai încolo. Acum să vedem ce este o dimensiune. În primul rând trebuie să ținem cont că totul în jurul nostru este energie, iar asta, de fapt această energie este o undă sinusoidală. Este ceea ce formează această realitate pe care noi o vedem, adică starea de frecvență și de vibrație la care ne aflăm. Asta este o undă sinusoidală. Ne aflăm în dimensiunea a 3-a, a 4-a aici pe pământ, avem o anumită stare de vibrație. Ne ducem conștiința, atenția pe dimensiunea a 6-a, acolo se duce și conștiința noastră. Bun. Conștiința noastră care, ce crezi, suntem tot noi, adică nu se duce o conștiință în altă parte. Eu sunt conștiința care mă duc acolo. Ok. Cu cât avansăm pe o dimensiune mai superioară, cu atât unda sinusoidală devine mai scurtă și energia mai mare. Da? Iar cu cât coborâm mai jos în vibrație, în dimensiune, unda sinusoidală devine mai lungă, iar densitatea este mai mare. Ok. Fiecare obiect, fiecare om, fiecare energie, fiecare se diferențiază în funcție de unda sinusoidală la care vibrează. Iar asta îi dă acea formă, acea densitate, acea realitate pe care o manifestă. Deci să țineți cont că noi, când o să ajungem co-creatorului pe bune și total conștienți, cu astfel de unde sinusoidale vom materializa realitatea pe care vrem să o vedem. Altfel, nu știm cum. Bun. Și de ce 12 dimensiuni? De ce 12 și nu 5? De ce nu 15? Ei, este discutabil, trebuie să luăm așa, avem 12 note într-o octavă și 12 come între note. Asta ne dă 12 ori 12, rezultând 144 de dimensiuni. Poate ați mai auzit de acest celebru 144. Mergem pe acest sistem acum, este mult mai ușor de integrat, de digerat și de asimilat, de înțeles. Bun, și fiecare dimensiune avem așa. Spre exemplu, să spunem asta este dimensiunea 4. Și avem fiecare dimensiune, deci cele 12 dimensiuni, are 12 come, vă spuneam, care se numesc subdimensiuni din acea dimensiune. Dacă asta e dimensiunea 4, avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, care sunt pe altceva decât subtonurile ei. Deci să înțelegem așa, dimensiunea 1 cu subtonurile ei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, dimensiunea a doua cu subtonurile ei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, despre dimensiuni, densități, de fapt o să vorbim în clipul următor, acum trebuie să înțelegem doar ce sunt dimensiunile. Dimensiunea a treia la fel are subtonurile ei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, dimensiunea 4 la fel, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aici ne oprim. Asta e important să ținem cont acum. O să înțelegeți pe parcurs, mă urmăriți, că o să discutăm și despre densități, ce înseamnă dimensiunea 3, densitatea 3, densitatea 4, cum se manifestă, etc. Bun. Mereu când facem trecerea de la o dimensiune la cealaltă, trecem prin acest 13, care este o formă de vid. Este vidul dintre dimensiuni, iar mereu o trecere de la dimensiune la alta înseamnă o schimbare la 90 de grade, și am intrat în acea gaură neagră ce ne-a dus în alt univers, în altă dimensiune. Mai trebuie să știm la dimensiuni că acest model se repetă la infinit, iar toate dimensiunile sunt împletite între ele. Ce înseamnă asta? Că fiecare punct din univers le conține pe toate în același timp. Adică oriunde te-ai aflat, oricum ești o ființă multidimensională. Important e unde ți este atenția focusată. Iar atenția urmează intenția. Intenția venind chiar de la conștiință. Realizând că tu ești conștiința, trezirea spirituală, cunoașterea de sine, îți dai seama, ok, sunt peste tot. Și în același timp peste tot sunt aceste 12 dimensiuni. Foarte greu de înțeles cu mintea 3D momentan, dar
O să vă duc ușor, o să vedeți pe parcurs pe YouTube, o să facem și meditații, o să vă arăt și cum să intrați în stare de mai multe, o să vedeți. Bun. Cam asta este pe scurt cu dimensiunile. Haideți să facem o recapitulare. E foarte important. O să le iau structurat. Totul pe YouTube o să fie structurat ca să le punem, să le înțelegem cumva. Nu vreau să fie un haos, vreau să fie o structură. Ușor, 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 ușor. O să vedeți că vă face clicuri. Urmăriți, urmăriți, urmăriți. Chiar dacă acum sau în următorul sau în celălalt clip poate nu înțelegeți nimic, o să vă facă click. Eu sunt convins că majoritatea celor care mă urmăriți aveți deja un nivel de evoluție spirituală în spate, că altfel n-ați fi ajuns la clipurile astea și vă sunt cunoscute multe din astfel de informații. Ok. Deci avem așa, 12 dimensiuni, da? Totul în jurul nostru este energie, mai exact compusă din undă sinusoidală care formează cea realitate. Cu cât urcăm mai sus într-o dimensiune, cu atât unda sinusoidală devine mai scurtă și energia mai mare. Cu cât coborâm mai jos în dimensiuni, în vibrație, cu atât unda sinusoidală este mai lungă, iar densitatea mai mare. Logic. Bun. Fiecare obiect, fiecare om, fiecare animal, fiecare ce vreți voi, are o lungime de undă, o vibrație și prin asta se diferențiază, iar asta îi formează și realitate. Avem 12 note într-o octavă, ori 12 come între fiecare octavă, deci avem 12 ori 12, 144, rezultând de aici 144 de dimensiuni existențiale. Ar mai fi și dimensiunea a 13, o să ajungem la densități când vorbim de densități, pentru că acolo este non-creația, este vidul vidului și e imposibil de pus în cuvinte. Dar băi, o să vedeți la densități că e imposibil de pus în cuvinte și de la 7, 8, 9 încolo. Da? Mă rog. Și avem 12 dimensiuni, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fiecare dimensiune are subdimensiunile ei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok? Da, asta 12, 12, 244. Trecerea de la o dimensiune la alta se face prin vid. Acest vid înseamnă o schimbare la 90 de grade. Ne-am schimbat și am trecut mai departe, în următoarea dimensiune pe care o căutăm. Ați văzut, probabil, nu că ați văzut, sunt sigur că ați trecut prin fel și fel de stări de crize, de vindecări și așa mai departe în evoluția voastră și ați văzut că totul deodată s-a schimbat toată paradigma când am trecut la alt nivel de conștiință. Așa este și cu aceste dimensiuni. Am trecut pe alt nivel de conștiință, clar paradigma s-a schimbat, începem să vedem viața altfel, să vedem realitatea altfel, pentru că am schimbat realitatea. Unda sinusoidală am trecut pe altă vibrație, clar că vedem realitatea de alt nivel. De asta 144 nivele de conștiință, ok. Din astea 144, de cât sunt conștient de ele? Sunt conștient doar de densitatea 1, 2, 3, 4, poate chiar 5, dar 8, 9, 10, 11, 12 ce fac? Deci depinde de unde ne uităm. De la ce realitate, de unde, la ce etaj ne uităm, din ce dimensiune ne uităm cu subtonul ei, de acolo vedem și realitatea. O să vedeți când vorbim de la planul astral, la dimensiunea 4 mai exact, cu subdimensiunile ei, care cum sunt puse acolo sufletele, nivele de conștiință și o să înțelegem. Bun. Iar modelul ăsta, vă spuneam, se repetă la infinit. Pentru că se repetă la infinit, toate dimensiunile sunt împletite între ele și se află toate în același punct. Deci oriunde te-ai uita, toate dimensiunile sunt în același punct. Depinde de tine ce percepție ai acolo, cât de conștient ești, cât de trezit spiritual ești, la ce nivel de vibrație ești și cât de multă cunoaștere de sine ai parcurs. Pentru că de fapt toate lucrurile astea țin de cunoașterea de sine. Bun, am vrut să vă mai spun ceva. Deci sunt împletite între ele, conține fiecare punct din toate celelalte. Da, era o vorbă, un citat. Dacă ținta ta este Dumnezeu, atunci ești norocos, pentru că El se află peste tot și n-ai cum să nu-L nimerești. Cam asta e. Bun, am făcut dimensiunile acum. O să facem densitățile. O să vorbim și despre suprasuflet și familia de suflete. Vreau să vă abonați la canal, bineînțeles dacă rezonați cu aceste clipuri, dacă vă plac, dacă vă interesează să aveți parte de cunoașterea de sine, de mai multe planuri din zona spiritualitate, ezoterism, abonați-vă la canal pentru că am foarte multe să vă spun, o să postez foarte multe clipuri. Dacă aveți întrebări legate de aceste 12 dimensiuni, lăsați în comentariu pentru că o să facem clipuri separate și o să răspundem la ele. Deci lăsați în comentariu întrebările, abonați-vă la canal și ne vedem în clipul următor.